De ce? La ce Că am? s-o dat chiloți într-o parte să vede puța. Nu se vede puța. Nu se vede. Nu se vede puța. Dar eu de ce-ți Pantaloni spun? scurți. S-o dat într-o parte, cum ai tras piciorul, s-o dat chiloți într-o parte. Am chiloții și Nu nu se știu. vede puța. Cum se poate așa ceva, să te așează așa cracanată? Aici merg oameni, merg băieți. Nu ți-e rușine? Păi nu mi-e rușine. Eu nu vreau să... De ce ai în jos și nu te cracana aici, chem poliția chiar amur. Dar ce mi se întâmplă? Cum dau, nu dau bine astăzi. Am mers și cu bicicleta și m-a certat un moș Ca? că de ce mă cred în Anglia. Făcând Și ce? eu i-am spus, du-te acasă și ceartă-te cu muierea ta. Și a venit un alt moș și mi-a zis, nu ți-e rușine? Super bătrâni azi.